Hai! Ia uite și India, numai. Când venim înapoi, îți arăt una. Asta e și pe... Și cum arată? Da. Mă, și sunt condiții foarte bune. E normal, sau pui mâna. Asta e la prima dată aici, acum câțiva ani. Da. Înainte de pandemie. Când a deschis. Erau aici, să zic, numai motoarele alea. TVR aici. Au filmat, dar nu mi-am dat seama că atât de faine sunt. Știu, am mai văzut de foarte multă vreme. Se mai fabrică? Sunt mai moderne.
Vrei să oprim aici la magazin? Viteză, poze. Da, dar acum are bandă pus acolo, nu mai dă voie. Da? Hai că vedem unde putem, da? Oprim acolo și vedem dacă. Bine, bine, hai. Mergem. Hai. Mai sus, mai aproape, da? Hai mai sus. E bun, hai. Da, Da? Eu dacă rămâi în urmă ca să nu te trăfești prea tare, eu la fiecare intersecție mă opresc. te oprești puțin, așa de la intersecție, da? Că e foarte mult praf. Am mers încet, îți scot eu. Nu-i nimic, dă-i în viteză. Mergi primul?
Nu știu, Viorel. Tot unde am fost ieri. Nu, pe acolo merge, nu? Da, coborâm, urcăm pe acolo, intrăm prin curtea omului, trecem și ajungem cu lupcina e acolo, știi? A, uite, nu se vede dealul. Da. Știi drumul? Da, da. E bun așa, mulțumim frumos. Hai să ce am făcut. Ce ai făcut, Viorel? Am luat bolovanul ăla de acolo. I-am dat tare. Și? Să spar ceva? Nu fac nimic, amândoi e scurt. E bun, dacă e scurt, nu... Da. Uite aici, Viorel, cred că putem urca la stânga în sus. Urcăm în sus.
Hai să vedem. Hai să... Am căzut! Am căzut! Ai intrat aici pe laterală. Da. S-a îndoit ceva? Nu sunt nimic, nu. Ești bine? Tot e bine, da. Hai, dai drumul la paletă. Ușor. Dai. Până în drept, a mea, Da, da, da. pleca din nou. Așa. Nu mă vinge, nu mă vinge. Lasă-mi puțin mai stânga. Așa. Aha. Ok? Opa. fost greu.
de răsună Bucovina. Cântă cu bătălvina, de răsună Bucovina. Cântă cu într-un brăduț, de răsună în Cernăuț. Bucovina, plai cu flori, unde sunt ai feciori. Bucovina, plai cu flori, unde sunt ai feciori. A fost duși în altă țară, dar să-ntorc la primăvară. Au fost duși în altă țară, dar să-ntorc la primăvară. Au fost duși în altă țară, dar să-ntorc la primăvară. Înapoi când or veni, tot pe tine te-or iubi. Am văzut contuța care că poate... De obicei este, mă. Nu a prăvut. Uite-ți meu ăla. Vrei? Nu o să acum. Aici e prăfuită asta, mă, greu de la marginea drumului. Ților cu creasta rară, nu lăsa stravaja să piară. Ților cu creasta rară, nu lăsa stravaja să piară. Dacă vine straja voastră, a pierit și țara noastră. Da, uite. Da, da. Asta. Suntem în România aici. Hai să facem o poză. Aha, bun, bine, bine.
Hai să luăm un suc. Schimb, dacă doriți să mâncați vreodată mâncare gătită, Da. 7 august? 7 august. După aia? tot scrie la doriți să mâncați. Cadê? Azi doar ne uităm. Aha. Un langoș, o plăcintă, ceva? Nu, nu vreau nimic. Nu. Salut, salut!